adevărat să încercați să faceți curat cu un furtun de grădină care nu oferă apei presiunea necesară? Nu aveți timp, puterea sau banii să cumpărați un aparat de spălare sub presiune profesional care costă foarte mult? Atunci rămâneți cu noi, pentru că aveți nevoie de ajutor. Vă prezentăm WaterZoom, revoluționarul și puternicul echipament pentru spălare care transformă orice furtun de grădină obișnuit într-un puternic și ușor de manevrat aparat de spălare sub presiune. Doar montați WaterZoom la furtun, dați drumul la apă și reglați cât de mare să fie presiunea apei și puterea de curățare. Instantaneu veți avea la îndemână puterea de spălare pe care o oferă multe din aparatele profesionale. Aparatele tradiționale pentru curățat sub presiune sunt grele și consumă foarte mult. Cu WaterZoom este mult mai simplu și ușor. Doar îl prind de furtun, dau drumul la apă și sunt gata de muncă. WaterZoom se folosește de tehnologia revoluționară de comprimare a apei pentru a oferi un jet puternic folosind un furtun obișnuit. Priviți de aproape. În timp ce apa trece prin camera de comprimare, presiunea crește constant, datorită presiunii apei care abia intră în cameră. La ieșire, jetul de apă are o presiune și o forță comparabilă cu cea oferită de aparatele de spălare sub presiune. În plus, WaterZoom e construit din aluminiu industrial foarte rezistent și are o greutate redusă. Puteți îndepărta mucegaiul, depunerile și murdăria de pe mobilierul de grădină sau umbrele în cel mai scurt timp. Iar când ați terminat de curățat grădina, puteți folosi WaterZoom pentru a spăla chiar și instrumentele pe care le folosiți în grădină. Apoi, instalați capătul pentru pulverizare și veți obține un jet de apă mai lat și delicat pentru a putea curăța podelele de lemn, scările sau pentru a reda frumusețea gardului din lemn. Folosiți WaterZoom pentru a îndepărta noroiul sau depunerile de pe zidurile laterale sau pentru a îndepărta cu ușurință murdăria de pe alei, ramurile copacilor sau de pe peluză. Pentru orice trebuie curățat în jurul casei, folosiți WaterZoom. Reglați presiunea la un nivel inferior și folosiți spray-ul de apă pentru a uda cu delicatețe florile din jurul casei. Are o greutate redusă. Am un mai mare control asupra presiunii apei. Este perfect atunci când vreau să spăl pereții laterale ai casei. Alt lucru care îmi place la WaterZoom este că nu are doar un singur capăt. Sunt momente când ai nevoie de capătul pentru presiune, ca atunci când vrei să cureți între cărămizi. WaterZoom este cel mai bun atunci când vrei să faci curățenie în jurul casei. Cu WaterZoom puteți curăța ușor și rapid aproape orice. Îndepărtați murdăria și iarba dintre pavelele aleilor. Curățați cu ușurință zidurile exterioare sau, în foarte scurt timp, obloanele exterioare. Măriți puterea și spălați ferestre de la etajul întâi al casei, fără să mai folosiți scara. Curățați cu putere sub șgheaburile casei sau îndepărtați cu ușurință cuiburile de viesp. Ce îmi place la WaterZoom este greutatea redusă și prețul accesibil. Îl instalez la capătul furtunului și mi oferă presiunea necesară pentru a curăța orice în jurul casei. Geamurile de sus, gheaburile, terasa din spatele casei sau mobilierul de grădină. Îl folosesc chiar și pentru a spăla pe jos în garaj. E fantastic. WaterZoom e ca un aparat profesional cu care economisești bani. Dacă aveți mașină, WaterZoom o va curăța cu ușurință. Îndepărtați murdăria sau noroiul de pe roți sau apărătoare. Curățați foarte repede mizeria rămasă pe platforma camionetei. Sau spălați-vă barca sau camionul fără să depuneți efort. WaterZoom are și un kit opțional cu perie și distribuitor de săpun. Doar instalați peria, adăugați distribuitorul de săpun și WaterZoom se transformă într-un sistem profesional de curățare. Măriți presiunea pentru a folosi WaterZoom la activitățile de curățat cele mai grele, cum ar fi îndepărtarea depunerilor întărite de pe marginea piscinei. Micșorați un pic puterea și acum puteți spăla fără griji toată suprafața mașinii. Poți folosi capătul pentru presiune, pe cel pentru pulverizare, poți folosi o perie, le poți schimba foarte ușor pentru a curăța orice obiect sau suprafață. Îmi place să-mi spăl mașina cu WaterZoom pentru că are o greutate redusă și este ușor de folosit. Faci o treabă bună când cureți terasa sau aleile. Este ideal când trebuie să cureți mizeria și frunzele lăsate în urmă de furtună. Este foarte ușor de folosit. Vă doriți să curățați grădina, dar presiunea apei nu vă ajută? Nu aveți timp, putere sau bani pentru a folosi un aparat profesional de curățat? Atunci aveți nevoie de ajutor. Vă prezentăm WaterZoom, revoluționarul și puternicul echipament pentru spălare care transformă orice furtun de grădină obișnuit într-un puternic și ușor de manevrat aparat de spălare sub presiune. Doar montați WaterZoom la furtun, dați drumul la apă și reglați cât de mare să fie presiunea apei și puterea de curățare. Instantaneu veți avea la îndemână puterea de spălare pe care o oferă multe din aparatele profesionale. Cu WaterZoom puteți curăța ușor și rapid aproape orice. Îndepărtați murdăria și iarba dintre pavelele aleilor. Curățați cu ușurință zidurile exterioare din vinil sau în foarte scurt timp obloanele exterioare. Puteți îndepărta mucigaiul, depunerile și murdăria de pe mobilierul de grădină și umbrele în cel mai scurt timp. Măriți puterea și spălați ferestrele de la etajul întâi al casei fără să mai folosiți scara. Curățați cu putere sub șgheaburile casei sau îndepărtați cu ușurință cuiburile de viespi.
WaterZoom se folosește de tehnologia revoluționară de comprimare a apei pentru a oferi un jet puternic folosind un furtun obișnuit. Priviți de aproape. În timp ce apa trece prin camera de comprimare, presiunea crește constant, datorită presiunii apei care abia intră în cameră. La ieșire, jetul de apă are o presiune și o forță comparabilă cu cea oferită de aparatele de spălare sub presiune. În plus, WaterZoom e construit din aluminiu industrial foarte rezistent și are o greutate redusă. Instalați capătul pentru pulverizare și veți obține un jet de apă mai lat și delicat pentru a putea curăța podelele de lemn și scările fără detergent sau perii, sau pentru a reda frumusețea gardului din lemn. Folosiți WaterZoom pentru a îndepărta noroiul sau depunerile de pe zidurile laterale sau pentru a îndepărta cu ușurință murdăria de pe alei, ramurile copacilor sau de pe peluză. Pentru orice trebuie curățat în jurul casei, folosiți WaterZoom. Reglați presiunea la un nivel inferior și folosiți spray-ul de apă pentru a uda cu delicatețe florile din jurul casei. WaterZoom este foarte ușor și simplu de folosit. Îmi place la nebunie, mai ales când trebuie să spăl mașina. Credeți-mă, îmi spăl mașina singură și economisesc o groază de bani. Folosesc de asemenea WaterZoom pentru a-mi curăța veranda. Dacă este nevoie, instalez și peria pentru a curăța mobilierul de grădină. Este ideal și atunci când tund gazonul pentru că rămâne iarbă pe gard sau pe pereții laterale ai casei. Iar dacă reduc presiunea, îmi pot uda și plantele. Este cu adevărat versatil. WaterZoom vă furnizează puterea de curățare oferită de aparatele profesionale de curățat sub presiune, dar nu va trebui să plătiți la fel de mult. Sunați și comandați acum WaterZoom la uimitorul preț de doar 169 de lei. WaterZoom vine însoțit de un adaptor universal, care se poate folosi cu aproape orice fel de furtun de grădină. Astfel, puteți instala și dezinstala WaterZoom oricând vă doriți. Dar asta nu e tot. Sunați acum și comandați WaterZoom și vom include în pachet, fără niciun cost suplimentar, și kitul opțional, care include o perie foarte fină și distribuitorul de săpun lichid. Doar adăugați săpunul lichid, instalați peria și curățați foarte ușor murdăria. Kitul compus din perie și distribuitor de săpun poate fi al dumneavoastră fără niciun cost suplimentar, în momentul în care comandați WaterZoom la incredibilul preț de doar 169 de lei. Acum este mult mai simplu și ușor să faceți curățenie în jurul casei. WaterZoom vine însoțit de adaptorul universal pentru furtun, capătul pentru presiune și capătul pentru pulverizare. Și asta nu e tot. Veți primi în pachet, fără niciun cost suplimentar, și kitul compus din perie și distribuitor de săpun lichid. Nu mai așteptați! Sunați și comandați acum WaterZoom pentru doar 169 de lei. WaterZoom este încă un produs unic de la Telestar Direct Marketing. Sunați și comandați acum! Oh, nu! Bateria mașinii e moartă. Ați dorit să porniți mașina, dar aceasta nu mai pornește? Este posibil ca bateria mașinii să se fi descărcat. Ce este de făcut? Ar trebui să schimbați bateria sau să porniți mașina folosind cabluri legate la bateria altei mașini. Asta se întâmplă aproape întotdeauna în cel mai rău moment posibil. Dar acum avem o soluție mult mai practică și comodă. Vă prezentăm Stargini, revoluționarea baterie portabilă care vă permite să porniți orice mașină echipată cu o baterie de 12 V oricând și oriunde. A stat până târziu la muncă și când să plecați, bateria nu mai face față? Nu trebuie să vă îngrijorați. Cu Stargini nu va trebui să ieșiți din mașină pentru a vă reîncărca sau schimba bateria. Veți fi gata de drum în cel mai scurt timp. Temperaturile extreme de afară pot afecta bateria mașinii. Nu vă fie teamă. Stargini este aici. Acum vă puteți reporni mașina fără să ieșiți în frigul de afară. Ați lăsat radioul pornit, bateria s-a consumat și trebuie să luați copiii de la școală? Nu mai pierdeți timpul. Ca prin magie, Stargini vă permite să porniți mașina rapid și ușor. Aveți nevoie de ajutor, dar cei de la asistența rutieră nu vor ajunge prea curând? Bazați-vă pe Stargini pentru a porni mașina în siguranță după doar câteva secunde. Stargini are același amperaj ca o baterie de mașină normală de 12 V și folosește tehnologia modernă de minimalizare pentru a realiza o baterie mult mai mică, dar la fel de puternică. Iată cum funcționează. Bateria mașinii furnizează energie către toate componentele electrice ale mașinii. Dar când bateria mașinii moare, dispare și amperajul necesar pornirii motorului. Când se întâmplă asta, doar conectați Stargini la încărcătorul pentru brichet al mașinii și mini-bateria va trimite o încărcătură electrică către baterie pentru a-i oferi instantaneu energia și amperajul necesar pornirii motorului, oricând și oriunde. Pentru a vă dovedi, am luat această baterie de mașină nouă, am măsurat intensitatea cu un voltametru și am instalat-o pe mașină. Am pornit luminile și radioul până ce bateria nu a mai făcut față. Apoi, am luat bateria Stargini, am cuplat-o la încărcătorul de brichetă și puteți vedea cum, instantaneu, voltajul bateriei moarte a început să crească. Acum puteți porni motorul având la dispoziție o
baterie ca nouă. Cablurile de alimentare pot crea confuzii și sunt destul de periculoase. Dacă nu este nimeni în jur pentru a vă da curent, ați rămas blocați. Dacă cuplați cablurile greșit, bateria poate să explodeze. Dați cu starginii, nu mai trebuie să faceți conexiuni periculoase și nu trebuie să vă dați jos din mașină. Doar cuplați starginii la sursa de electricitate a mașinii, acolo unde de obicei cuplați încărcătorul pentru telefonul mobil sau dispozitivul GPS și veți fi gata imediat să porniți mașina. Lăsați bateria starginii cuplată în timp ce mergeți cu mașina și aceasta se va reîncărca singură în doar câteva minute și va rămâne încărcată pentru o lungă perioadă de timp. Luați starginii cu voi atunci când plecați la drum, într-o călătorie de afaceri sau chiar în vacanță. Nu contează ce vreme se anunță sau ce oră este. Starginii vă va oferi întotdeauna energia necesară repornirii mașinii. În plus, pentru că este mică, o puteți depozita foarte ușor chiar și în torpedoul mașinii. Doar cuplați starginii la încărcătorul pentru brichet al mașinii și veți avea instantaneu energia necesară pentru a porni mașina. Oricând, oriunde, indiferent de starea vremii. Acum puteți renunța la cabluri sau să așteptați un prieten care să vă ajute. Starginii vă permite să reporniți mașina chiar dacă temperatura de afară este foarte scăzută. Ați dorit să porniți mașina, dar aceasta nu mai pornește? Este posibil ca bateria mașinii să se fi descărcat. Cu starginii vă puteți revitaliza bateria mașinii în doar câteva secunde. Oricât de descărcat ar fi, veți fi gata de drum oricând. Priviți, am pus această baterie într-un bloc de gheață, timp de câteva săptămâni. Apoi am spart gheața de pe baterie și am montat-o pe mașină. Așa cum ne așteptam, această baterie este total lipsită de energie. Dar nu vă fie teamă, starginii este aici. Doar am cuplat starginii la sursa de electricitate, acolo unde de obicei cuplați încărcătorul pentru telefonul mobil sau dispozitivul GPS, am dat cheie și mașina a pornit. Bateria înghețată s-a comportat la fel de bine ca una nouă și a avut puterea de a porni mașina. Dacă starginii poate revitaliza o baterie înghețată timp de câteva săptămâni, imaginați-vă cât de bine va face față cererilor dumneavoastră. Starginii poate aduce la viață aproape orice baterie, oricând și oriunde. Nu mai stați pe gânduri. Sunați și comandați acum starginii pentru doar 179 de lei. Acum nu mai trebuie să vă faceți griji că veți rămâne blocat pentru că bateria mașinii s-a descărcat. Starginii este aici și vă oferă energia necesară pentru a vă reporni mașina oricât de descărcat ar fi. Sunați și comandați acum starginii la incredibilul preț de doar 179 de lei. Este timpul să vă luați măsurile de precauție necesare, pentru că niciodată nu puteți ști când bateria mașinii vă poate face probleme. Acum nu mai trebuie să vă mai faceți griji că mașina nu va porni atunci când aveți poate cel mai urgent nevoie de ea. Cu starginii puteți aduce la viață bateria moartă a mașinii oricând, oriunde și oricât de descărcat ar fi. Nu mai ezitați. Comandați acum Starginii. Starginii este încă un produs unic de la Telestar Direct Marketing. Sunați acum!